experiențele trecute, living. a trăi. This is a virtue you already really have. Aceasta este o virtute pe care chiar o aveți cu adevărat. You may not think you have, E posibil să nu credeți că o but aveți, your divine one just said, yes, you've got this one. dar divinitatea voastră spune, da, ați avut-o pe asta. That's one. Asta e una. So with the books of life Cu cărțile vieții, in Akasha, în dosarele acacice, they have resonance. există rezonanță, But those of you who are star-born this life, dar aceia dintre dumneavoastră care în această viață sunteți născuți din stele, I just want to share something with you that's interesting, that information I just received before I came to Europe. vreau să împărtășesc cu dumneavoastră informație pe care am primit-o înainte să vin în Europa. Those of you who are star-born this life, Aceia dintre dumneavoastră care sunteți născuți din stele în această viață, chances are you've never been here before pentru ei există șansa că n-ați mai fost pe aici in this înainte, planetary system. în acest sistem planetar. You've come to hold very particular paradigms, Veniți dintr-un paradis foarte special, very particular reality models of a truly civilized world. din modele foarte speciale ale unor lumi cu adevărat civilizate. And what you've done Și ceea ce ați făcut is you've gone into the Akashic records este că ați intrat în dosarele and acacice absorbed energies și ați absorbit energie from the books of life of others. din cărțile de viață ale altora. So a lot of what you think are your experiences, past life realities, aren't even yours. Deci ceea ce credeți, experiențele pe care credeți că le trăiți ca realități din vieți trecute nu sunt ale voastre. If you can imagine very pure beings Dacă vă puteți imagina niște ființe who foarte pure, come from such refined realms. care vin din niște tărâmuri foarte rafinate. Okay, I'm talking fifth dimensional frequencies Eu and vorbesc above. de frecvențe pentadimensionale și mai sus. And you've come into this earth plane now to aid in this birthing. Și care ați venit acum pe această planetă ca să ajutați la naștere. For example, how many of you look at what happens on earth sometimes and you just don't get it? Câți dintre dumneavoastră vă uitați la ce se întâmplă acum pe pământ și parcă nu înțelegeți nimic? You watch war and violence and you go, eh? Vă uitați la violență, la ce este și It doesn't have to be like that. că n-ar trebui să fie I așa. don't understand it. Nu înțeleg ce se întâmplă. Why is this happening? De ce se întâmplă toate And astea? you just don't comprehend it. Do you feel like that? Nu înțelegeți. E cineva care simte așa? How many of you like that? Cât simțiți Yeah. așa? You're not meant to get it. Nici nu trebuie să înțelegeți. You'll never get it. Nu o să înțelegeți niciodată. Because you've come to hold other paradigms. Pentru că ați venit din cu totul alte paradisuri. It's like a university professor of physics trying to go to kindergarten. Este ca și cum ați fost profesor de fizică și acum încercați să mergeți să predați la grădiniță. And you just don't understand what's happening. Nu înțelegeți ce se întâmplă. Because in your world it's different. Pentru că lumea voastră e complet diferită. So we wanted to check. Am vrut să verificăm. Because those of you who got a yes, you are star-born this life. Pentru cei care ați obținut da, sunteți născuți din stele în această A viață. lot of your cellular memories, O mulțime dintre asta aveți karmic amintiri. stuff, your karmic Da, lucruri legate de realities, karma, realități legate de past karma, life memories. amintiri din viețile A lot of that trecute. stuff's not real for you. It's not your stuff. Simțiți că nu sunt treburile voastre, nu vă Okay? aparțin. It's just imprinting. Sunt doar So you imprinturi, can understand how humans operate. astfel încât să înțelegeți cum operează And oamenii. so you can be here. Și ca să puteți să Does fiți this aici. make sense to you? Înțelegeți ce spun? Yeah? Is it a relief? E o ușurare ceea ce vă spun? Yeah? Yeah. I think, you know, when you ask, you receive. Știți că atunci când ceri, primești. When I was young Când eram and tânără I went to church, și mergeam la biserică, I believed everything the priest told me. credeam tot ceea ce spunea You know, preotul. that Jesus said you just have to ask and you'll receive, and that's what I did. Iisus a spus, cere și vei primi. Și asta am făcut.
So one of the things I wanted to understand Unul dintre lucrurile pe care vroiam să le înțeleg was how come I don't understand? era cum se face că nu înțeleg. You know, how come I look at things on this planet Cum se face că mă uit la lucrurile de pe and planeta I asta just don't get it? și nu pricep nimic. I just don't understand how human beings can be so cruel. Nu înțeleg cum ființele umane pot fi atât de crude. I don't understand how we can have billions and billions and billions of dollars generating weapons of war when 1/3 of our military budget can eliminate all global poverty. Nu puteam să înțeleg cum de există atât de multe fabrici de armament când doar 30% din bugetul pentru înarmare ar putea să elimine sărăcia din lume. Vă rog, veniți în rândul întâi, nu stați în picioare. And so the information came to me about the number of starborn. Și atunci mi-a venit informația despre numărul And de cei născuți din stele. There are many of you here. Sunteți mulți aici, Many of you here are starborn, many of you are starborn this life. mulți sunteți născuți din stele, mulți născuți din stele în această viață. Now we're going to work with this in a very positive way this weekend. O să lucrăm cu acest lucru într-un mod foarte pozitiv în acest weekend. Let me leave you with one idea. I just want to leave you with one idea. Vreau să vă las o idee Then we'll have a little break și apoi vom face o mică and pauză. we'll come back and do some practical Și ne meditation întoarcem și for facem feeding you. meditații practice. Okay, let's assume this. How many of you believe that there are ascended realms and other civilizations that are truly civilized? Câți dintre dumneavoastră credeți că există tărâmuri înălțate și alte civilizații care sunt cu adevărat civilizate? Of course, many of you. Sigur, mulți dintre Any of you who've dumneavoastră. often really meditated and expanded your consciousness have experienced these realms. Mulți dintre dumneavoastră în meditație ați atins aceste tărâmuri. For example, living on prana. De exemplu, a trăi cu prana You know all this information about living on light? și toate aceste informații cu a trăi în lumină, cu lumină. The way that I work with it Modul în care noi lucrăm cu aceasta came from the Arcturian system. vin din sistemul arcturian. The Arcturians are the masters of the higher light science. Arcturienii sunt maestrii luminii înălțate. Do you know the number one job on that planetary system? Știți care este serviciul, slujba numărul 1 în acel sistem planetar? What do you think it is? Care credeți că e? Information, they say. Ce? The science of superior light. Of enlightened Guess light. what the number one job is in that civilization? Care este serviciul numărul 1 în acea civilizație? Being a parent. Să fii părinte. Really? Chiar așa? Our children are our future. Copiii noștri sunt viitorul nostru. The number one job Serviciul numărul 1 of giving birth de a da naștere, or raising de a children crește copii, is considered priority este considerat a fi in prioritar that planetary system. în acel sistem planetar. Here, Aici, anybody can have a baby. oricine poate să facă un copil. No qualifications. Nu ai nevoie de o calificare No specială. communication skills. Nu ai nevoie de îndemânări de No comunicare, parenting nici courses. de cursuri de a fi părinte, Nothing. nimic. Every 2 seconds, a child dies of hunger-related diseases in our world. În lumea noastră, la fiecare 2 secunde, un copil moare de boală sau de foame. In the Arcturian system, În sistemul arcturian, only people with really beautiful violet auras get to be parents. doar părinții care au aură violetă pot să fie părinți. Number one job. Oamenii care au aură violetă. How interesting is that? Ce interesant e acest There is lucru. no war, Nu there is există no război, poverty, nu există there is no sărăcie, violence, nu există there are violență, no suffering children. nu există copii care suferă, Doesn't happen. nimic nu se întâmplă. Because people have expanded their consciousness so that they are in divine marriage of lower self with higher self at one. Pentru că au o conștiință atât de înaltă încât există un mariaj divin între sinele de sus și sinele superior și sinele inferior. Let's assume
Să presupunem, within Akasha în dosarele acacice, are the books of life, că în dosarele acacice sunt resonating strong frequencies cărțile vieții care radiază frecvențe of all puternice these beings ale tuturor acestor who ființe have taken a third, fourth dimensional world care au venit în lumea and tridimensională, moved it into a fifth dimensional level of expression. care au plecat din lumea tridimensională și s-au mutat în a cincea dimensiune de exprimare. Taken a world where there's been the normal cycles of poverty, war, etc., and civilized it through expanding mass consciousness. Au luat această lume în care era violență, sărăcie și au extins-o, au civilizat-o prin extinderea conștiinței de masă. So in Akasha, În, the cosmic library, în Akasha, în biblioteca there are cosmică, all these books of life pulsing all this data on how to do it. sunt toate aceste cărți ale vieții care pulsează și transmit cum să se facă acest lucru. Can we move into Akasha Ne putem muta în câmpul akashic in a mass meditation într-o meditație în masă and receive the imprints of the wise ones, the holy ones who've gone before us to guide us into creating these types of civilized și worlds. să primim imprinturile de la cei înălțați care au fost înaintea noastră și s-au ridicat și care ne ghidează cum să facem aceste lumi civilizate. Of course we can. Sigur că putem. How interesting. Ce interesant. So this again may be a meditation we'll do this weekend. I don't know, it depends what you guys want. We can do anything. Aceasta poate fi o meditație pe care să o facem în acest weekend, dar dacă doriți putem face absolut orice altceva. So my focus with you this weekend Concentrarea mea cu voi împreună în acest weekend is, yes, we can teach you basic stuff on living on prana, este, da, pot să vă învăț lucruri de bază despre a trăi cu prana, but we can do so much more. dar putem să facem și încă We multe can altele. really support the movement of our world now into a far more beautiful level of expression. Putem să sprijinim mișcarea planetei între lumii noastre într-o lume cu o exprimare mult mai frumoasă. Really reveal those deep, deep currents of pure love and permanent peace that are already here. Să exprimăm acele stări de iubire pură care sunt deja aici, So we can be truly joyous beings astfel încât să putem fi ființe cu adevărat vesele și with fericite, great grace in our lives. să ne recreăm viața. Lot of grace. Să avem foarte multă grație în viața Okay, noastră, so grație you divină. ready for a 10-minute break, yeah? Deci vreți o pauză de 10 minute? No break? Okay, let's use a technique that Eric Berglund uses. Începem deja, vă rog, așezați-vă și nu mai vorbiți. Let's bring our hand up like this. Vă rog, nu mai vorbiți, să începem cu mișcarea care ne-a învățat Eric Berglund. And Ridicăm mâna very, very slowly bring it down. și încet, încet o lăsăm în jos. And just imagine as you bring it down that you're bringing yourself into a place of deep center. Imaginați-vă că atunci când coborâți mâna, vă aduceți sinele vostru în jos în voi. And again. Din nou ridicăm mâna. Just imagining all your bodies coming into perfect alignment. Imaginați-vă că toate corpurile voastre se aliniază perfect. Mulți ați venit la ea în timpul pauzei With questions. cu întrebări. What I recommend Ceea ce vă recomand is that you imprint into this field telepathically your questions. este să puneți întrebările în mod telepatic în acest câmp You will find everything is answered. și veți descoperi că vi se dau toate răspunsurile. We're about to do a meditation that will bring us into a unified field. Vom face o meditație care o să ne aducă într-un câmp unificat And how I work with groups și cum lucrăm cu grupurile. is one, I make the commitment to be the best channel that I can be by living an impeccable life.
Eu am făcut un fel de legământ să fiu cel mai bun channelor care poate să fie, dat fiindcă trăiesc și să trăiesc o viață impecabilă. The lifestyle we recommend in my books. Viața pe care o recomand în cărțile And then mele. when we gather like this, Și atunci când ne adunăm în felul acesta, we enter into a group mind. intrăm într-o minte de grup, So that every meditation that comes through astfel încât orice meditație care vine prin mine is what the group divinity feels is appropriate for this gathering. este ceea ce divinitatea de grup simte că este potrivită pentru această întâlnire. You know, so whatever you would like to receive, Așa că orice doriți să primiți, just hold the intention this weekend țineți această intenție pe tot parcursul weekendului, that you receive exactly what is perfect for you ca să primiți exact ceea ce este perfect pentru voi and that you go to the next perfect level for you. și ca să ajungeți la următorul nivel perfect pentru voi. So when we do our meditations, Deci când facem meditațiile, we create space for your divine one to speak to you, creăm un spațiu prin care divinitatea lăuntrică să se to give you exprime, data, visions, feelings that you need. să vă dea datele, sentimentele, viziunile de care aveți nevoie. So the love breath we're about to do, Sau respirația pe care urmează să o facem very simple rhythm. are un ritm foarte simplu. On the inhale, Inspirăm, we imagine we're drawing that pure love energy from the inner planes, from the highest dimensions. în momentul în care inspirăm, ne imaginăm că aducem iubirea cea mai pură din planurile interne, din dimensiunile cele mai We're înalte. inhaling it through every cell. Și inspirăm prin fiecare celulă pe care o avem. Vă rog, luați loc, că începe meditația. In the years we've been together before here, În anii în care am mai fost aici și înainte, we've worked a lot with drinking through the heart chakra. am lucrat foarte mult cu a inhala, a bea prin chakra inimii. This year we'll do that, but we're going to refine it a little. De data aceasta vom rafina meditația. Science says that every atom is a door to an inner universe. Se spune că fiecare atom este o ușă spre un univers interior. So when we breathe, I want you to imagine that you're going to breathe through every atom, through every cell, like that. Atunci când inspirați, vreau să simțiți că inspirați prin fiecare atom din ființă. Okay, so on Așa the cum a arătat inhale, ea. Inspirați în felul acesta. okay, so when we're breathing, inhaling it through every atom, bringing it into every cell with one clear intention. Deci inspirăm prin fiecare atom, prin fiecare celulă cu o intenție foarte clară. And that is that you're absorbing cosmic particles. Aceasta este să absorbim particulele cosmice. Okay, so you're drinking Deci tragem în noi, through the bem atoms, prin atom, the cells, prin celule, from the deepest currents of the purest love, all the vitamins, minerals, nourishment you need to be strong, fit, healthy. din curenții cei mai adânci ai dragostei celei mai pure, aducem în noi tot ceea ce avem nevoie și tot ceea ce este curat, hrană, minerale, absolut tot. Breakfast, lunch, dinner. Micul dejun, prânzul, cina, So that's on the inhale. asta este pe inspirație. Okay, you're not breathing through here. Nu inspirăm prin nas, You are, but in your mind, dar în mintea noastră you're breathing through the atoms, inspirăm prin atom drinking from the inner planes. și bem din planurile interioare. On the exhale, Doar expirăm, you imagine you're just flooding every cell, every part of you with this pure love essence that is nourishing you. în momentul în care expirăm, ne imaginăm cum ne inundăm fiecare celula noastră cu această iubire pură care ne hrănește. That's our intention. Aceasta este intenția. Okay, and then we'll use a mantra to direct your monkey mind. Și folosim o mantra ca să liniștim mintea de maimuță. Asta înseamnă mintea care gândește în continuu. Inhaling. Inspirăm. I am. Eu sunt. But I am what? Dar ce sunt eu? Very important.
Foarte puternic, When you foarte say, important. I am, Eu sunt what? ce? What are you claiming? Ce pretinzi că ești? When I chant that, Când încantez I acest am lucru, claiming my pure Christed nature. I am. eu îmi pretind natura mea pură, eu sunt. Your pure Christed nature. Natura pură cristică. Okay? Or your Eu pure sunt. Buddha nature. Sau natura pură Or your budică, pure dacă e divine cazul. essence. Sau esența divină pură. Not I am a little humble human being and maybe one day if I meditate Nu, eu enough I might sunt o become ființă enlightened. nenorocită și vai de capul meu și care meditez. None of that. În niciun caz Okay? așa ceva. I am Eu sunt a divine being. o ființă divină. Okay, so on the inhale, Inspirăm you're bringing in nourishment, chanting I am. și încantăm, eu sunt. Okay, on the exhale, Și pe expirație flooding the body with this nourishment, ne chanting inundăm corpul cu această hrană și încantăm love. iubire. Oh, so simple. So we're all breathing in this way, we unify our energy field. Spun, procedând astfel, ne unificăm câmpul de energie. Okay, so tongue on the roof of your mouth. Put your tongue on the roof of your mouth. Puneți limba în cerul gurii. Connects energy circuits. We'll talk about it tomorrow. Următoarele exerciții le vom face mâine. Hands in a mudra. Mâinile în mudră. You might like this one. It's a position to channel energy. Aceasta este o mudră foarte bună pentru a canaliza energie. Resting on your crown chakra, on your base chakra. Și se odihnește pe chakra de jos. May as well do something with your hands. Faceți ceva cu mâinile. Okay, thumbs crossed, these fingers crossed, triangle. Se face triunghiul cu degetele arătătoare Okay. și degetele mari. This is the mudra, cross thumbs. Rest Asta este o mudră, degetele sunt This is the mudra suprapuse. for opening up for higher communication. Aceasta e mudra de deschidere a comunicării înalte. Okay, so rest it gently in your lap. Puneți în poale această mână, Tongue on roof of Mâinile. mouth. limba în cerul gurii. Imagining you're sending energy through the top of your tongue into your pituitary gland, Imaginați-vă că trimiteți energie prin vârful limbii către glanda pituitară, stimulating the fountain of youth, stimulând fântâna tinereții. which is why your tongue is there. Din acest motiv, țineți vârful limbii în cerul gurii. Okay, we're going to play some music as you close your eyes. Închideți ochii. And slow your breathing rhythm right down. Încetiniți ritmul de respirație. It's Divine Mother chants. Divina Mamă șansă. I want you to breathe very slowly. Vreau să respirați foarte încet. Maybe you normally breathe 5 or 6 breaths per minute. Poate că nu mai mult de 5 sau 6 respirații pe minut. Slow it right down to 3. Încetiniți până la 3 respirații pe minut. I want your breathing rhythm to become very refined, very gentle and slow and deep. Ritmul de respirație să devină foarte blând, foarte liniștit.
breathe gently into the evening. Legați inspirația de expirație, astfel încât să nu fie pauză între cele două și respirația să meargă lin. Umasutam shoka vinashakaranam. Shoka vinashakaranam. Namami Vigneshwara Pada. Imagine as you breathe through your nose that you are inhaling pure prana, cosmic particles from the atmosphere around you in this space. Când inspirați aerul prin nas, imaginați-vă că inspirați prană pură cu particule pure din aerul din jur. Samarakarna vilambita sutra. Vilambita sutra. Vamana rupa maheshwara putra. Maheshwara putra. Imagine you have the intention to absorb no pollution or carbon energies, just pure prana that is nourishing you as you breathe through your lungs from this external world. Când inspirați prin nas, exprimați-vă intenția fermă că nu veți inhala niciun fel de poluare sau orice fel de alte energii în afară de prana pură care vă hrănește. Breathing deep and very slow and gentle and connected. Inspirați profund, încet, blând, cu inspirația și expirația conectate. And we begin to think about that energy stream that is bubbling constantly through the matrix. Începem să ne gândim la acele stringuri energetice care trec în permanență prin matrice. That force of supreme love and infinite intelligence that gave birth to creation. Acea iubire supremă și infinită inteligență care dă naștere creației, From which all life comes. prin care toată viața vine. How do you imagine this force? Cum vă imaginați această forță? Parashakti Sundari. Namastasye, Perhaps you imagine it as a web supporting life that runs through all. Poate că vă imaginați ca pe o rețea care sprijină viața și trece prin toate. You imagine that bubbling through this matrix of the deepest currents of the purest love. Imaginați-vă că prin această matrice trec curenții profunzi ai celei mai mari iubiri. Breathing deep and connected and slow, focusing, thinking about these pure love currents. Inspirați profund, concentrându-vă pe acest curent de iubire pură. Respirația este legată, uniformă, fără pauză. Lalita
atoms that open to inner universes. Vă imaginați că fiecare celulă din ființa voastră conține atomi din alt universul. You imagine now inhaling as if you are drinking from this current, this internal river of love, and drawing it in through every atom of your being. În timp ce respirați, vă imaginați că beți din aceste râuri de iubire pură și care vă umple fiecare atom din ființa voastră. Mahalakshmi Vaishnavi Just inhaling, drinking of this internal field of endless, limitless love with the inhale. Când inspirăm, ne vedem cum tragem din acești curenți profunzi de iubire pură. And you exhale and send this love through into every cell to nourish you, imagining it has all vitamins, minerals, everything you need to be nourished on all levels. Imaginați-vă cum această iubire vă hrănește fiecare celulă, aducând ceea ce are nevoie, minerale, vitamine, tot ceea ce trebuie pentru a o hrăni. Inhaling, drinking through the atoms of your being, of this limitless field of love within. Inhalăm bând din acest câmp nelimitat de iubire care e în noi. And then exhaling it out through into the physical body and then out through the auric field into this room. Apoi expirăm prin corpul fizic și prin corpul auric în acest câmp, în această sală. Keeping your rhythm deep and very slow and refined and connected. Păstrați-vă ritmul respirației profund, rar, conectat, fără pauză. Uma Parvati Just imagining you are taking a liquid dinner from the inner planes with this breathing rhythm. Imaginați-vă că prin acest ritm de respirație mâncați o cină din planurile interne ale iubirii. And on the inhale, you chant very slowly, I am. În timp ce inhalați, incantați foarte încet, eu sunt. Ma Bhavani Ambike And on the exhale, you breathe this love flow into your body, chanting slowly, love. Când expirați, trimiteți în celulele voastre în această energie spunând iubire. Lalita
eternal field of pure love, chanting I am. Inspirăm bând profund din acest curent de iubire pură, spunând eu sunt. Namastasye, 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 Exhaling, directing this nourishing love through your body and out into this room to unify us, chanting love. Expirăm, trimițând energia peste tot pentru a ne unifica în această încăpere și spunem iubire. Just keeping your mind focused with this intention to drink from internal well of pure nourishment, chanting I am love. Păstrați această intenție, inspirând din râul de iubire și spuneți eu sunt iubire. And as we inhale, we imagine we are drawing more of that pure divine essence that we are from the higher planes within. Când inspirăm, vedem cum aducem această esență pură din planurile înalte a sinelui divin. And on the out-breath, flooding our body with this pure essence. Expirăm și ne inundăm corpul cu această esență pură. Tvam Tripura Sundari Namastasye, Namastasye, Să ne concentrăm pe ritmul respirației și pe mantra. Eu sunt iubire. Inhaling from this endless flow of love within the matrix within. Inspirăm din această curgere nesfârșită de iubire din matricea lăuntrică. And then imagine exhaling it out into this room to flow around us all. Și ne imaginăm cum expirăm această energie în această cameră pentru a ne uni pe toți. And imagine as we use the breathing rhythm and mantra that we are unifying into one common field of pure love. Să ne imaginăm în timp ce facem această respirație și spunem mantra că ne unificăm într-un câmp comun de iubire.
Imaginați-vă încă un cuvânt care iese spontan din voi și care reprezintă o virtute. What word comes to you? Ce cuvânt vă vine? This is a virtue your Divine One would like you to experience more of, Aceasta este o virtute pe care divinitatea voastră la înfrică vrea să o mai trăiască, să trăiască mai mult din ea. so that you can manifest more joyously more of your divine nature. Pentru ca să vă puteți materializa cu mai multă bucurie natura voastră divină. What does this word, this virtue mean for you? Ce înseamnă acest cuvânt, această virtute pentru voi? We imagine our whole group sitting in sacred circle on the inner plane. Să ne imaginăm întregul grup cum stă în cercul sacru al planurilor noastre interioare. We imagine that our group is surrounded on the inner plane by a beautiful cocoon of pure violet light. Imaginăm cum întregul grup este înconjurat de un cocon frumos de lumină violetă. This violet light cocoon is creating a sacred space for us on the inner and outer planes together. Și că acest cocon creează un spațiu sacru și înăuntru și în afara noastră. Imagining this cocoon around our whole building. Să ne imaginăm acest cocon în jurul întregii clădiri, lumină violetă. And imagine beaming into this violet light cocoon around this building, and on the inner plane is the energy of all the holy ones we know and love. Să ne imaginăm că în acest cocon și în exterior și în interiorul nostru este imaginea celor înălțați, celor sfinți pe care îi iubim. And we ask in prayer Și întrebăm în rugăciune that we receive exactly what we need in our gathering these next days. și cerem în rugăciune ca să primim exact ceea ce avem nevoie în această întâlnire în următoarele 2 zile. That we connect divine self to divine self in every moment. Să ne conectăm sinele divin cu sinele divin în fiecare moment Share the perfect words and energy in every moment. și să împărtășim cuvintele perfecte și energia în fiecare moment. That we have the perfect meditations as guided by the group divinity. Avem meditația perfectă ghidată de divinitatea acestui grup. That we receive the perfect answers and insights. Și primim răspunsurile perfecte și viziunile perfecte. We ask also that we receive what we need in our dreaming as our body sleeps tonight, tomorrow night. Să cerem ca trupul nostru să primească ceea ce are nevoie în timpul visului și în noaptea asta și în celelalte nopți. Just breathing deeply. Să inspirăm profund, Just taking a moment for what else you need to add to this intention and prayer. să mai stăm un moment și să vedem ce mai vrem să adăugăm la această intenție și rugăciune.
veniți și învindeți-vă. Narayani Namostute. So we've begun to do a little bit of nourishing breathing rhythm. Deci cu acest ritm de respirație puțin ușor hrănitor, About 2 years ago, the Holy One said to me that that breathing rhythm is all we need to do to access prana. cu ani în urmă, cei înălțați, maestrii înălțați mi-au spus că acesta este ritmul de respirație prin care poți să accesezi prana și asta e tot ce am de făcut. No 21-day process Nu e mai vorba de procesul de 21 that I de talk zile about in my book, Living on Light. despre care am vorbit în cartea A trăi cu lumină. It's not necessary anymore. Nu mai e necesar. Even many of the things we talk about in the book, The Food of God, it's not necessary anymore. Chiar și multe lucruri despre care am vorbit în hrana zeilor nu mai sunt Just necesare. living the lifestyle that pumps up the flow of love. E suficient să trăim un ritm de viață care să pompeze tot timpul iubire, Test your own body to measure your prana percentage. să ne testăm corpul ca să măsurăm procentajul de prană, The love breath. respirația iubirii, I'm love, I love. eu iubesc, iubesc, Or I love. eu iubesc. Slightly different rhythms. Sunt ritmuri diferite And we'll take it to other levels tomorrow and the next day as well. și mâine și cealaltă zi vom ajunge la niveluri mai înalte. So thank you for gathering tonight Mulțumesc că v-ați adunat în seara and aceasta coming again. și că ne vedem mâine din Those nou who've been with me before and the new ones. și poate mâine vor veni și unii noi. So who's ready to have some fun this weekend? Pregătiți-vă să vă distrați în acest weekend, să vă amuzați. Anyone? Yay, good. Vreți să vă amuzați? So Da. namaste to you all. Vă mulțumesc la toți. I'll see you tomorrow. Ne vedem mâine. No questions now. Nu puneți întrebări acum. No. Thank you.